Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Să vedem. Te invit și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Bun, a început citirea și avem așa un om care se gândește, uite, cu dragoste la tine. Da? Cineva care parcă abia așteaptă să te întâlnească, e cineva care te poartă mereu în minte, poate să fie o persoană intelectuală sau o persoană care lucrează cu actele. De asemenea, unii dintre voi e posibil aici să aveți legătură cu o persoană care este foarte rațională din fire. Mai văd aici, bineînțeles, și o perioadă în care parcă visezi cu ochii deschiși la marea iubire sau visezi cu ochii deschiși la o relație care să-ți fie pe plac. Văd aici că totuși e o perioadă de liniște, da, în viața ta. Nu știu, simți nevoia să te odihnești, simți nevoia să stai singur sau singură. Văd și o persoană care stă aici la o zi de sărbătoare într-un loc mai retras, da? Cineva care se gândește foarte intens. Pentru alții pur și simplu e vorba de o perioadă în care voi vă retrageți, vreți mai multă liniște, reușiți să vă faceți ordine în gânduri și în suflet. Pentru tine avem drumul, da? Deci pentru tine, uite, poate ai o călătorie de făcut sau aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Mai văd aici că dai startul unor proiecte sau dai startul unor activități. Tot pentru tine văd aici o perioadă de schimbare, fie te muți, fie vrei să schimbi ceva în viața ta. Pentru unii poate să fie și o perioadă în care sunteți foarte mult concentrați, poate pe o mașină, da? Sau pe drumul unei persoane. Hai să vedem despre ce este vorba. Da, să dăm la pace cu motanul. Ia să vedem despre ce este vorba cu drumul aici. Ei, cinciul de cupe. Cineva regretă în legătură cu un drum. Cineva se uită foarte mult spre trecut. Poate pentru unii discutăm despre o persoană care, atenție, regretă că nu a făcut un drum sau regretă că e la distanță de tine. Poate ai pe cineva, uite, din familie care e la distanță și care, nu știu, e cu părere de rău. Uite, avem o regină de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru unii văd aici o persoană care regretă în legătură cu un drum. Este vorba despre un regret care ține de o rivală în unele cazuri. Da? Ce mai văd, în schimb, poate aici unii dintre voi aveți legătură cu o femeie care mai dramatizează. Da? E o femeie care dramatizează totul, care trăiește totul la plus infinit. Poate să fie vorba de asemenea și în alte cazuri despre o persoană care din contra, da, îți ridică moralul, te încurajează, spune glume, îți este alături în legătură cu fie această călătorie, fie în legătură cu această schimbare. Da? Asta simt eu aici. Uite, la bază avem o regină de monede, arcana majoră, moartea și 9 de cupe. Pentru unii poate să fie, uite, și o transformare prin care treceți, fie din punct de vedere profesional, fie financiar. Pentru casa ta avem o veste bună pe care o primești. Fie de la rude, fie de la prieteni, poate unii așteptați un răspuns în legătură cu niște acte pentru casă. În alte cazuri, văd aici, bineînțeles, și o veste care ți aduce liniștea. Poate să fie și o invitație la o petrecere pentru unii dintre voi. Cavalerul de spade, deci cineva care îți dă o veste trăsneț, da? O veste rapidă. E cineva care se mișcă repede către tine, e cineva care își dorește să se apropie de tine mai mult. Asul de spade. Uite, o decizie bruscă, e ca și cum cineva se hotărăște brusc să vină către tine, să plece, poate să fie și o discuție rapidă, ușor conflictuală, dar în urma căreia se clarifică ceva important privind familia ta, privind viața privată. Mai vreau un mesaj, totuși.
E cineva grăbit aici, cu o veste. Și avem 8-ul de cupe. Cineva care renunță, dă la spate. Cineva dă la spate ceva important. În curând, hoțul. Da? Cineva care se furicează în viața ta sau o persoană care nu are intenții bune. Poate o persoană care înșală, care minte, care evită o întâlnire sau o persoană care, așa cum am spus, în general nu este serioasă. Poate să fie și o neplăcere a cuiva. Hai să vedem în curând. Aici cineva evită să răspundă, cineva evită să comunice. Tot în curând văd aici și o conexiune cu o persoană care e mai retrasă, e mai izolată. Cineva care vrea să facă un drum în secret sau cineva care vrea să vină către tine în secret. Mai vreau un mesaj. Regele de bâte, o legătură cu zodie de foc, berbec, leu, săgetător. În curând, posibil, da, ca acest om, fie să se retragă din ceva anume, fie este o persoană care ți-a promis ceva și nu mai face, fie unii aveți legătură aici cu o persoană ușor vicleană, e cineva care știe bine să negocieze, știe bine să te convingă de anumite lucruri. Nu e neapărat o persoană rea, doar că aici poate să fie și un bărbat mai aventurier din fire. Da? Cuiva căruia îi place așa să trăiască viața din plin. Poate, uite, e și cineva care are ca un fel de obsesie, cineva care își face tot felul de gânduri, cineva care ascunde anumite lucruri și cu siguranță din acest motiv e și stresat, da? Sau evită să spună ceva. În viitor avem soldatul. În viitor aici o legătură pe care o poți avea cu o haină de stat sau o persoană cu uniformă. Tot în viitor văd aici și faptul că hotărăști ceva foarte serios, fie în cadrul profesiei, deci partea profesională, fie în viața privată. E cineva care stă drept în fața ta, cineva care își dorește foarte mult să se impună. Poate să fie și o pedeapsă a acestui hoț, da? Pentru că, uite, avem aici foarte mari emoții. Deci o persoană cu mari emoții, o persoană... Și avem lumea și 2 de cupe. În viitor, o întâlnire cu o persoană care, știu eu, îți poate schimba destinul. Mai poate să fie aici și faptul că e posibil să primești o veste de la o persoană de la distanță. Cineva care îți face o invitație, cineva care te dorește undeva anume. Cavalerul de cupe. Uite, cineva care îți propune dragostea, dar este o persoană foarte serioasă. Este o persoană care vrea ceva oficial, este o persoană care vrea ceva rapid. Eu simt aici că e vorba de o relație karmică, da? E ceva ce poate să dureze mult timp. Și uite, e ca și cum omul ăsta vine și te scoate din aceste iluzii, din această obsesie, din această nesiguranță din punct de vedere emoțional. Ce nu știi tu, norocul, ce nu știi tu, niște bani care îți urmează să-ți intre sau un noroc pe care l-ai aici în legătură cu un proiect, în legătură cu partea profesională, poate să fie pentru unii și cineva care riscă pentru tine. Faetonul 9 de spade, o legătură cu zodia Rac. Cineva e stresat aici în legătură cu un drum și se pregătește de această călătorie. Se pregătește să se apropie de tine. Pentru că, uite, e cineva care parcă nu are încredere. Fie în forțele proprii, fie cineva nu are încredere. Uite, cineva care a stat mult și s-a gândit la această decizie. Și uite, omul ăsta vine cu o monedă către tine, fie vine cu un cadou către tine, fie vine cu o propunere, fie persoana asta vine cu o dovadă fizică, palpabilă, dar uite, din nou apare 6 de spade, deci e ceva legat de o călătorie sau e ceva legat de un demers. Cineva riscă foarte mult. Și uite, avem asul de bâte, nu știu, parcă e cineva care simte că reînvie la viață. Cineva care zice, uite, dacă fac asta, parcă am o altă speranță.
Hai să vedem ce spune acest tarot. Ce nu știi tu? O zi plăcută, o zi mare, o zi sfântă, o zi în care are loc un eveniment important și avem un prieten sincer. Deci cineva care poate abia așteaptă să te întâlnească. Este o persoană sinceră, cu sufletul deschis. Mai vreau un mesaj. Noutăți plăcute. Da? Tu nu știi aici despre niște vești bune pe care urmează să le primești. E ceva ce s-a decis undeva anume. Avem dragoste sinceră și boală. Cineva care iubește sincer, dar care suferă. Poate o persoană care mereu suferă din dragoste. Da, o persoană care se gândește la tine și care abia așteaptă să te întâlnească. Ia să vedem. Și avem așa, o persoană plăcută. Deci o persoană cu inima deschisă. Avem musafiri, drum lung și tranziție schimbare. Mai vreau un mesaj. Uite, un noroc foarte mare care ți se pregătește și care, uite, pune punct la o situație complicată. Pe neașteptate, bani puțini. Pe neașteptate, uite, cineva poate să-ți dea niște vorbe aici care nu-ți plac. Sau, pe neașteptate, văd și o persoană care nu are încredere, fie în tine, fie în general în viață. Poate să fie vorba și despre niște cumpărături pe care cineva le face sau despre niște gesturi simbolice ale unei persoane. Dar ce văd eu aici e că cineva poate să fie mai zgârcit sau zgârcit. Ia să vedem. Pe neașteptate. Eu cred că are legătură cu hoțul ăsta, da? Și avem așa, roata destinului, 7 de spade. Pe neașteptate, uite, cineva care face o schimbare mare, da? Cineva care schimbă direcția, cineva care merge în altă direcție. Cinci de spade, valetul de bâte. Cineva, uite, care își urmărește interesul. Este vorba despre o persoană foarte imatură, o persoană energică, o persoană, cum să zic eu, care acționează din impuls. Optul de bâte, deci cineva care spune niște vorbe fără să gândească. Ia să vedem. Pe neașteptate. Avem o casă străină și o persoană vicleană. Ei, pe neașteptate aici văd o persoană vicleană. O persoană care își urmărește foarte mult interesul. E o persoană care poate să spună ceva ce doare, nu știu. Și avem așa lacrimi, da, și o veste onorabilă. O persoană înlăcrimată aici. Poate să fie o persoană frustrată, vedem. Doar că e cineva care te dorește, însă nu știe cum să acționeze. Poate e cineva care vine la tine fără să te anunțe. Ce o să te mire? Dragoste. Ce o să te mire e că apare dragostea în calea ta. Ce o să te mire are legătură cu o persoană care îți dă vorbe dulci, vorbe frumoase, o bucurie pentru inima ta, o veste pozitivă în legătură cu o pasiune pe care tu o ai. Ia să vedem ce o să te mire. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești.
persoană blândă, iubitoare, poate să fie o femeie cu părul deschis la culoare sau poate să fie vorba, atenție, despre o femeie blândă, atentă, calmă, e cineva care îți dă niște vești pozitive. Și avem Marele Preot și Diavolul, o legătură cu zodia Capricorn, zodia Taur. Poate aici pentru unii dintre voi să fie vorba și despre cineva care vrea să-ți facă cunoștință cu o persoană. E cineva care își dorește să se apropie de tine. Poate o persoană care îți propune ceva pe partea profesională. Zece de bâte, 5 de bâte. O persoană agitată, o persoană care are multe lucruri pe cap. Poate e cineva care te invită să o ajuți într-o luptă sau să îl ajuți într-o luptă. Uite, eu văd aici multă victorie, multă bucurie. E cineva care mai are puțin să ajungă la victoria asta și nu reușește. Și e ceva legat de o situație pe termen lung sau are legătură cu o veste care răsună peste mări și țări. Este o veste importantă. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce să te mire. O persoană care te laudă, te onorează, da, îți pune ca o coroană pe cap și îți dă o veste despre un final. Realizarea dorințelor, surpriză și musafiri. Deci surpriza aici are legătură cu niște musafiri, da, care ți apar. Niște vești care apar importante. Avem proces și judecată, veste bună. Deci e o veste absolut fantastică care apare. E o decizie care se ia undeva. Bun. Hai să vedem acum ce spune și acest oracol. Avem un rechin, atenție, pentru că acolo poate să fie o pierdere materială sau de sănătate. Și avem soarele, fericire și stare de bine, dar văd aici și o persoană ușor agresivă, ușor încăpățânată. Și avem aici, uite, un sfat să nu lași standardele jos. Da? Sau poate e vorba de cineva care nu acceptă ceva anume. Și avem totuși un păun. Deci că atenție la frumusețea ta, atenție la felul în care ești perceput sau percepută. Da. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare. Este o femeie care îi place să domine, să controleze și e ceva ce are legătură cu cariera ta, dar în alte cazuri are legătură și cu o propunere, da, care vine cu succes. Poate să fie și că tu controlezi ceva. Un cadou, o surpriză în legătură cu niște bârfe, cu niște discuții. Și toată povestea asta are legătură și cu o iubire din trecut. Cu ceva ce s-a întâmplat, uite, la un drum lung. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.